Ne-am propus ca obiectiv și vom supune aprobării Consiliului Local unificarea ADP-ului cu PSPREST. Eu cred că vom cea mai bună soluție pentru a lua modelul din întreaga țară, cum se administrează mai bine o primărie și în cele mai multe județe, 90%, s-a făcut un serviciu public în care vom face și noi un serviciu public în care va fi inclusă administrarea strandului și administrarea grădinii zoologice, iar ADP-ul se va cupla cu, va veni la PSPREST și va rămâne doar societatea PSPREST. În momentul de față există o anomalie greu de imaginat. Deci un muncitor de la PSPREST primește un salariu anual de 13 milioane, iar un muncitor de la ADP primește 9 milioane, ceea ce nu este corect. Dar ADP-ul aparținând de primărie, nu avea posibilitatea, conform legii, să-i mărești salariul. Eu consider că un muncitor nu poate trăi cu lucrurile se dorește. Și cred că sentimentul meu, să faci tabelă, să dai 100 de lei pe abonament, să mai ții mâncare la tine, să mai și ai și copii acasă. Este aproape imposibil. Deci acest lucru vom face urgent. Am mai spus-o și în campanie, o spun și acum, odată cu unificarea celor două societăți, se va reduce drastic numărul birocraților. În momentul de față avem foarte puțini muncitori, avem în toată primăria, avem în toată ADP-ul și PSPREST, cred că sunt în jur de 90 de muncitori, din care sunt o parte șoferi, 12-15 șoferi, deci efectiv bărbași sunt extraordinar de puțini. Acest lucru, proporția trebuie schimbată, pentru că avem foarte mult de făcut. Uitați, acum am debarat la o igienizare a parcului Zăvoiță. Numai să tai crengile uscate, numai să cureți, să elimini gardul ăla care s-a uscat și s-a îmbolnăvit, îți trebuie oameni. Am văzut concret la fața locului că au venit 4-5 muncitori și veneau câte 6 cu agenda. Nu se poate așa. Nu se poate. Este un adevăr crunt, dar e un adevăr. Asta nu înseamnă că sunt foarte mulți care au înțeles și vor să meargă la munca de jos. E un lucru extraordinar. Poți să cosești, poți să iei aparat de la cosit, poți să vopsești o bordură, poți să faci lucruri foarte bune. În parcă zăbui